Salutare toată lumea, numele meu este Chris și bine v-am regăsit. De data aceasta vreau să fac o nouă serie pe canal cu Slime Rancher. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like, de share și de subscribe. Eu am mai filmat înainte, am făcut câteva lucruri, dar filmarea mea era foarte sacadată. Așa că vom începe de aici. Am strâns ceva gain pentru a hrăni un gordo. O să vi-l arăt în episodul următor. Asta dacă va mai fi un episod următor. Depinde doar de voi. Am strâns slime-uri aici. Am strâns bani pentru a deschide următoarea zonă. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Aș vrea să merg să mai strâng plorturi pentru a mai aduna bani. Da, pe acea insulă o să mai vedem încă un gordo, un pink gordo. Dacă vreți să-l putem hrăni chiar acum. Pentru că pink slime-urile mănâncă orice. Găini, tot ce ține de carne, de fructe, de vegetale. În acea zonă este Indigo Quarry. Deocamdată nu putem să deschidem Indigo Quarry pentru că nu avem o cheie, o slime key. O să mai iau eu Pogo Fruit și Carrot. Pentru a hrăni acel Pink Gordo. În total ai nevoie de 50. Nu contează de carne, de fructe, de vegetale. Dar în total să fie 50. Haideți să vindem aceste plurturi. Credem că văd am mai crescut un cocoș. Aveam doar unul. O să avem nevoie de acest Stonehenge, de această găină. Deoarece vom hrăni din gordo. Ok, haideți să mergem până la acel Pink Gordo. Să-i dăm de mâncare. Am văzut ceva aici, Heartbeat. Nu mai are nevoie.
Deci acesta este slime key-ul. Ok, acest cocoș ne trebuie pentru găini. Nu mai avem nevoie de acești morcovi. Putem merge acasă. În episodul viitor vom deschide Indigo Quarry sau, dacă vreți, Moss Blanket. În cealaltă parte. Îmi scrieți în comentarii ce vreți să deschidem. Indigo Quarry sau Moss Blanket. În Indigo Quarry se găsesc Radiation Slime, slime-ul de radiație și Boom Slime-ul. Iar în Moss Blanket se găsesc Honey Slime-uri, slime-uri de miere, Boom Slime-uri și Pond Slime. Sunt slime-uri de apă. Îmi scrieți în comentarii. Ok. Haideți să vedem dacă avem 20 să mergem să hrănim și acel Gordo Slime, Tiny Slime. Ok, avem 17 cocoșii vom lăsa. Iar aceste găini vom merge și le vom da. Ok, uitați niște Stony Hen. Nu aș vrea să le dau la slime-uri. Dar cred că le-au mâncat deja. Da, le-au mâncat. Ok, și aici este acel Tabby Slime. Vom mai avea nevoie de găini. Aici le-am mâncat pe toate. Păcat că n-am jetpack pentru că aș fi putut să sar acolo. Nu merge. Ok, haideți acasă că văd că se întunecă. Ok, deci acesta s-a făcut Pink Phosphor Slime. Există și slime-uri de fosfor. Dar nu știu dacă se spawnează pe aici, cum s-ar spune. Ne vom pune la somn. Da, înainte să fac asta, vreau să văd cât am filmat. Ok, 9 minute. Episoadele vor fi doar de 15 minute. Dacă voi avea mai mult timp, le voi face de 30. Dacă nu, vor rămâne doar de 15. Este foarte enervant văzând că Pink Slime-urile mănâncă orice.
care mănâncă orice. Ok, se pare că mai avem nevoie. Mai avem nevoie de găini. Un slime se poate forma, se poate face un largo atunci când, de exemplu, un slime rogue poate să mănânce un pink lord. Așa? Vedeți? Sau invers. Puteți combina slime-urile între ele. Uitați! Și el s-a făcut un pink rock slime. Avem deja un achievement, dashboard. Și o să strâng bani și pentru dashboards în episodul următor. Acest slime plutește. Și cred că este și băguit. Nu pot să-l mișc, nu pot să-l iau. Ah, ba da, gata. L-am debăguit. Ok, fraților, se apropie de încheierea videoclipului. S-a făcut aproape 15 minute. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like, de share și de subscribe. Și să-mi spuneți în comentarii ce zonă vreți să deschidem. Moss Blanket sau Indigo Quarry. Pa, pa!